Bună seara, dragi telespectatori, și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Talk Show Juridic. Și în această seară avem o temă oarecum pamfletară, și anume hai la stat. Sigur că nu îndemnăm la sedentarism, ci vorbim despre stat prin organismele locale, și anume administrația publică locală. Și pentru acest subiect am deosebită plăcere de a-l avea iarăși un invitat în studio și îi mulțumesc că a acceptat invitația pe colegul și prietenul meu, avocatul Chioble Ladislau, care îi spun bună seara și bine a venit. Bună seara, bine m-am găsit, bună seara, Petre. De ce am ales eu să te invit pe tine pentru această temă? Pentru că, surpriză, am aflat așa, mi-a șoptit o păsărică, cum spun jurnaliștii de pe surse, însă eu nu sunt un jurnalist veritabil, că și pe tine te-ar tenta să intri în, oarecum în aparatul de stat, și anume am aflat că ai fi tentat să candidezi ca și consilier județean. E adevărat, te-a luat cumva prin surprindere. Ce ne-am face fără surse? Ce ne-am face fără surse? Aproape că ne-a ieșit frică să ne gândim. Sigur că ar fi mult prematur să discut acest aspect. În general, tentația de a activa sub forma, într-o formă deliberativă și nu într-o formă decizională, nu e suficient să-ți dorești, trebuie să și poți, trebuie ca și alții să fie de acord, și mai mult decât atât, cel mai important lucru va fi ca o parte din cetățenii din acest județ să și decidă. Dacă va fi cazul, la momentul când va fi cazul. Nu pot să ascund anumite lucruri, de asemenea nici nu aș vrea să le fac publice într-un mod prematur, însă cu certitudine, având în vedere și calitatea pe care o am, aceea de președinte a unei organizații municipale, a unui partid, în mod evident că dacă actuala conducere județeană va decide să facă acest lucru, am să o fac cu plăcere, cu pasiune și cu multă consecvență, așa cum de regulă fac multe lucruri în viață. Miloții drag, atunci să trecem, cum să zice, la subiect și să dezbatem, să vedem cât de pregătiți suntem cei care suntem. Vorbesc așa, generic, cei care dorim să candidăm la astfel de funcții, la administrația publică locală, să treci dintr-un sector privat, în speță, tu ești avocat. Sigur, nu o să fii angajat, dar oricum o să fii deja considerat oarecum un reprezentant al statului în teritoriu. Să vorbim despre legea administrației publice locale și despre atribuțiile care le are statul prin organismele locale, primării de comune, de orașe, consilii județene, consilii locale. Însă să intrăm așa oarecum într-o fază teoretică, așa cum am învățat telespectatorii, de regulă în prima parte a emisiunii discutăm oarecum teorie și după aceea trecem la spețe, așa, suntem ca la seminarii, la facultate. Așa, ce ne poți spune despre legea administrației publice locale? Să spunem care este aceasta, să știe telespectatorii, chiar dacă noi le știm. Aici vorbim pentru telespectatori. Legea administrației publice locale este o lege care din anul 2001, de la momentul apariției, conceperii, au fost un pic mai repede concepută, undeva la nivelul anului 94-95, de regretatul profesor Antonie Iorgovan. Acesta a fost artizanul, primul părinte al Constituției, așa. Pentru că doar Constituția, cea din 2003, unii ne aducem aminte cu nostalgie și cu un zâmbet cam ca surâsul Hiroshimei, de modul în care în anul 2003, în două zile, au reușit să treacă votul pentru aprobarea Constituției, care la timpul prezent o avem și care are ce mici modificări. Dacă rea mai este mai bună decât cea din 91, dar revitor la administrația publică locale, vorbesc de domn profesor Iorgovan, de data asta nu încă dânsului de senator și de părinte, ci de profesor de drept administrativ, care alături de doamna profesor Vesma și de domnul profesor Ioan Santai, profesori foarte cunoscuți, foarte buni în materia dreptului administrativ, a facultății de drept, actualmente numită Simion Bârnuțiu, un cadru Universității Lucian Blaga, și care mai apoi au fost unii din promotorii legii 215/2001, legea administrației publice locale. Iar mai apoi aș vrea să mai fac vorbire de o lege mai nouă, legea 393/2004, mai nouă în sensul că vorbește de legea care reglementează statutul aleșilor locali.
Și care este una este... și mai nouă lege 115 din acest an, 2015, da, sigur o să atingem tangențial subiectul. Se referă mai mult la atribuțiile organelor de conducere ale unității administrativ-teritoriale. Dar atinge tangențial, are ceva și modificări la legea 215. Da, sigur, nu se lasă să nu atingă ceva. Păi, suntem obișnuiți cu dinamica legislativă din România. Din nefericire. Așa, ce ne poți spune legătură cu aparatul de stat local? Cine, un fel de organigramă, cam care sunt atribuțiile? Așa, o scurtă atingere tangențială. Aș vrea să începem și să lămurim anumite aspecte care eu le consider importante privitor la, la organizarea administrativ-teritorială a României și care la timpul prezent funcționează undeva de la nivelul anului 1968 și până la timpul prezent și pare să că într-o dinamică acceptată, nu pot să spun bună sau mai puțin bună, pentru că acolo părerea atinge o normă, din punctul meu de vedere, dogmatică. Anume aceea că funcționăm la nivel minimal, la nivel de comună, din cadrul comunei fac parte cătunele, satele, fiecare comună are o astfel de reprezentativitate, iar sintagma de primărie, o sintagmă perimată, cred că ar trebui mai des înlocuită cu sintagma de unitate administrativ-teritorială, ca fiind acea persoană juridică de drept public care stă în fața instanțelor de judecată. Aici chiar am vrut să punctăm acest lucru, să știe cetățeanul când se judecă cu o entitate locală, în speță lumea știe, mă judec cu primăria. Nu te judeci cu primăria. Primăria nu are personalitate juridică. Evident. Și te judeci fie cu primarul, în cazul actelor căruia incumbă primarul acele, să zicem, ca exemplu, autorizația de construire. De exemplu, da. Sau cu comuna. Sau orașul, depinde, bineînțeles, poate fi și județul. De la situația asta vreau să continui să spun că mai apoi, ca următoarea formă de organizare, sunt orașele în cadrul căruia pot exista de asemenea sate sau cătune aparținătoare. De asemenea, municipiile ca organizare, iar ca un corolar, ar deveni județul, cu particularitate Bucureștiul, care are la rândul ei sectoare și care l-a organizat într-o situație similară cum sunt județele în teritoriu, fiecare sector reprezentând nivelul unui județ. Acum, ca un corolar, aș vrea să spun că aici există trei categorii de persoane care coexistă în mod, ar trebui în mod armonios din punct de vedere legal, respectiv aleșii, care la rândul lor se împart în două, aleși în mod uninominal, adică primarul, și aleși în mod general, adică pe liste, care sunt consilierii locali. Consilierii locali reprezintă o parte deliberativă, iar din cadrul consiliilor locali, după cum se știe pe modificări de lege, se alege și viceprimarul. Viceprimarul nu se alege în mod separat, ci se alege, se validează prin votul deschis al consilierilor locali. Și de asemenea primarul, care spuneam mai înainte, ca să alege într-un vot democratic, direct, uninominal, fără nicio altă imixtiune. Acești oameni în raport cu ceilalți nu au sintagma de salariați. Ei sunt indemnizați. Atât primarul, cât și consilierii locali, inclusiv viceprimarul. Indemnizările diferă, de asemenea, cum spuneam, de la unitatea administrativă teritorială la alta, de la un consiliu local, pardon, la altul, cu rezerva că primarul sau în locul lui viceprimarul și în alte situații, chiar secretarul poate avea acest atribut în situații din, o să discutăm poate la spețe nefericite, când și primarul și viceprimarul sunt vremelnic privați de libertate sub forma unui arest sau unei rețineri sau unui arest. Ei, de altfel, prezumându-se nevinovăția lor până la proba contrarie, vezi cazul Nechita și alții care sunt de notorietate. Aș mai vrea să amintesc o a doua categorie, respectiv a funcționarului public, care are o altă categorie, o categorie specială. Cea mai specială pe care eu o simpatizez cu multe, multe ghilimele este cea a secretarului, care mai făceam odată o comparație ușor neaușă, mai vreau să revin asupra ei. Mulți colegi mi-au preluat-o, cea cu unui paianjen care are în jurul lui o pânză. Și de la secretar în jos toți ceilalți și de asemenea funcționarului contractual, a personalului contractual cu atribuții de funcționar public, care de asemenea ar trebui, spuneam, toți cele trei categorii să coexiste, să subziste în mod armonios, fiecare îngemânată în structura organigramei unei unități administrativ-teritoriale. Nefericirea face, cum spuneam mai înainte, ca foarte mulți cetățeni, unii din prea multă sete de știință, alții fiind cunoscători, în general mai nou, pe vremea, cum 25 de ani, lumea se pricepea la agricultură, fotbal și politică.
după 25 de ani, aproape 26 de democrație autentică și de multă sete de cunoaștere, de facultăți apărute într-o formă bizar ciudată și altele desfințate în aceeași formă în care au apărut, fără să nominalizez că va trebui să răspund după aceea civil, patrimonial și penal. Dar sunt de notorietate și nu mă fac decât să zâmbesc amintindu-mi că integramele le făceam de prin clasa 5-a. Mai apoi văd că le-au făcut la nivel universitar alții și au învățat mult drept. Lumea se pricepe în general la justiție, la drept. Sunt niște cunoscători între ale materiei. Deschidem Facebook-ul, suntem consternați că scriu M cu AMI, adică cu A din I, dar se pricep să dea sfaturi în materie justițiar absolut foarte, foarte bine toți. De asemenea, au apărut categoria sfertodocților, pricepători la toate în general și care au ei sintagma îți spun eu. Așa-i. Întrebarea mea fiind tu fiind cine? Eu sunt, n-am servici, că serviciul nu a aflat, că diferența între vocala I sau U e colosală. Omul nu are servici, poți spune are servici de masă. Serviciul nu mai avea de multe vreme pentru că în general un sfertodoc puturos care nu vrea să pună mâna să gândească cu căpuțul lui neavând un neuron activ, e mai complicat să-i dai un servici. Ai văzut la mulți, ai mașină personală, nu am mașină de, am mașină de la servici. Mașină de servici, încă ar mai fi o greșeală ușor tolerabilă. Mașină de la servici devine, ca un, parcă te insultă când îți spune chestia asta, ai așa o stare de rău fizic. Și îl întreb, dar ce părere ai? Sau, nu neapărat ce părere, că dacă l-ai întrebat ce părere ai, nu mai termin cu el. Ce vreți să faceți în cutare cauză? Cuvântul speță e ofensator. Deja speță îi se pare colosal, nu mai dorme două nopți gândindu-se la cuvântul speță. Păi eu și îți spun eu că... Și întreb, dar dumneavoastră de unde știți? Mi-a zis mie Xuleasca care... Dar Xuleasca fiind cine? Păi s-a judecat 2 ani și... clar ca la doctor când stai la coadă. Ce boală ai? Întreabă două babe. Mă doare în gât. Clar, o să mor, ai cancer. Dar de unde știi? Păi și vecina mea a avut și o ținut-o vreo 3 luni, doctorul ăla și găina și purcelul și ce să vezi, a murit. Sigur, dacă te doare în gât în zona asta, vei avea așa și aici. Deci, cu cine te judeci? Cu consiliul local, le arăt eu lor. În prima fază, fiind cunoscător în materie, te gândești, măi, ăsta are ceva cu ea 11 sau 13 sau 15 sau... Sigur. Are ceva cu oamenii ăia, au fi dat aia vreo hotărâre, nu l-au mandatat pe primar cum e regulă, au fi mandatat vreunul din consilierii locali. Se ducă la îndeplinire hotărârea de consiliul local, cetățeanul nemulțumit, vrea el să le arate, adică vrea să întoneze dreptatea, nu să-i lovească în cap, sigur. Și dă în judecată consiliul local. Și aș vrea să atingem un subiect de temă, cum pui în executare o sentință în care consiliul local este obligat să plătească un leu, orice corect sumă. Am chiar speț acum un contract, sigur că nu dăm nume. Da, evident, nu discutăm. Consiliul local, o primărie, a încheiat un contract cu o prestator de servicii să da facă anumite activități pentru comună și au fost dați în judecată pentru că Consiliul Local nu și-a onorat, mă rog, obligațiile de plată, însă acesta părându-se că de fapt nu se mai justifica lucrarea, ar fi adus la cunoștința prestatorului. Da. Astea sunt chestiuni de fond. E, și există hotărâre prin care Consiliul Local a fost obligat să achite acei bani. Consiliul Local neavând buget. Deci înainte de toate, acum sigur nu putem critica nici judecătorul pentru că părțile contractante este, în contract sunt Consiliul Local ca parte și acel prestator de servicii și atunci judecătorul nu putea să oblige pe cu tot o altă persoană. Însă ce ne facem când avem astfel de hotărâri și omul nu poate să-și valorifice creanța pentru că Consiliul Local nu are buget? Pot să răspund la chestia asta în cuvinte simple, mă străduiesc să nu fie crânce neaoșe și să respecte forma corectă a acestei emisiuni. Un executor judecătoresc sau mai mulți care au o competență în materia dreptului colosală se vor duce și vor cere executarea acelui titlu executor în care vor cere de la Administrația Finanțelor Publice pentru că este îndeopște cunoscut că OAT-urile au conturile la trezoreria statului și vor cere acelora să execute în primul rând Consiliul Local, după care vor trece OAT. Funcționarii de la finanțe fiind foarte competenți și cunoscători în materia dreptului, puțin mai puțin decât știe executorul judecătoresc, care tocmai săvârșește o infracțiune, adică cerând ceva ce nu există. Sper că și telespectatorii sesizează torul tău persiflant. Deci... Sper. Sper.
Eu am multe cauze de genul ăsta, care sunt absolut siderat de reacția pe care au avut-o mulți reprezentanți ai statului, ai Ministerului de Finanțe, însemnând, le explic că noi, dar nu sunt eu ci titularul debitului, nu sunt eu debitorul, adică OAT-ul, ci este Consiliul Local. De ce să-mi poprești conturile mele? Poprește conturile Consiliului Local. De ce? Nu, nu-i tot aia. Cetățene, nici dacă eu conduc mașina și fac un accident acum, Doamne ferește, de ce să răspundă și nevasta? Pentru că răspund în solidar. Trebuie să fii... Acum, făcând o paralelă între accidentul produs de un conducător auto, răspunde în solidar și proprietarul mașinii, acea răspundere civilă delictuală comitentului pentru fapta prebusului. Eu spuneam, dacă eu conduc eu pe mașina cabinetului meu, ce treabă are nevasta? Așa, de să... N-are... Dar sigur că, uite, de am venit noi aici, noi nu discutăm, să nu creadă telespectatorii că discutăm, facem apologia politicii sau a consilierilor locale. Nu. Ci pur și simplu să învețe din greșelile altora. Deci când dai pe cineva în judecată pentru, sau când închei în prealabil un contract, închei, domnule, cu UAT-ul, prin primar. Prin reprezentant legal, prin sigur. Reprezentantul legal și trebuie să existe la bază și o hotărâre eventual de consiliu local. De ca regulă. Să nu fie fisuri. Nu e obligatorie, dar de regulă, anumite... sigur. Ei, și atunci sigur că se vor liniști oarecum apele, n-ar mai spune alții, păi bun, atunci noi avocații ce mai face? Ei, avem multe de făcut și rolul nou, aici vreau să atrag atenția, rolul avocatului, ca și a medicului, este în primul rând de prevenție. Deci în străinătate și tu poți să-mi confirmi acest lucru, pe primul loc e avocatul și contabilul, după aceea medicul de familie. Pe când la noi se merge la doctor și la avocat când se ajunge cuțitul la os, cum se zice. Nu se preîntâmpini anumite litigi care va fi după aceea o adevărată catastrofă financiară pentru parte și sigur, la capitolul ăsta tardive. Aș vrea să completez, doar să completez, să spun că în general... Și este bine ca cetățenii care ne urmăresc și sper să fie într-un număr cât mai mare să înțeleagă următorul lucru. În momentul în care te adresezi unui avocat, ar fi bine să, cu onestitate, să verifici general specializările sau cunoștințele pe care avocatul le-ar avea. Dacă ar fi specialist în materia contenciosului, dacă ar fi în materia administrativă, unii ne-am specializat în diferite ramuri ale dreptului mai mult decât în celelalte și uneori cu onestitate nu acceptăm anumite cauze din rațiuni corecte. Pe de o parte pentru volumul mare de lucru, pe de altă parte pentru că nu am vrea, o fi un fel de pată pe blazon să accepți o cauză relativ poate simplă, știu eu, într-un domeniu, de exemplu, al materiei civile destul de vast și destul de complex, și să dureze niște timp, să creeze o anumită stare de animozitate unui client. Și atunci, în momentul în care te adresezi, ați înțelege, ați fi dispus să mă conciliați, pentru că un avocat, când îi cer să te concilieze, deja în mentalul lui se creează trei chestiuni aproape în același timp. Nu ia mult timp, deci odată pentru el concilierea nu va fi mai mult de 5-10 minute. În general, baro-alb, avem avocați bine pregătiți. Doi, onorarul pe care îl va stabili nu va fi un onorar umar, nu va fi același cum ar reprezenta o cauză în justiție. Poate chiar găsești o soluție pe o procedură prealabilă sau pe un element sau o îndreptare de eroare materială. Unele chestiuni chiar sunt de îndreptare de eroare materială. Un 0, un X, un plus, un I, un ceva pe care un specialist al dreptului poate cu mult mai multă ușurință sesiza decât l-ar sesiza un justițiabil care, sigur, poate fi, cum spuneam, în situații, sigur, reduse, nu sfertodoc, ci mai complet pregătit, adică atât de complex pregătit încât ți-e și frică să-l lași în lume. Cam așa se întâmplă și cu consilierea prealabilă. Cred că e o chestiune necesară. De asemenea, important în relațiile cu unități administrative teritoriale, cu statul, ar fi și pentru agenții economici atât elementar cât și agregați. Adică de la o entitate mică, un SRL mic, la una mai mare care realizează lucrări și are relații și participă la licitații, pentru că aici nu mai poți să iei lucrări decât la un anumit nivel prin dispoziția primarului. Adică lucrări mici. De asta spun, atât societățile mici cât și cele mai complexe, mai mari, ar fi bine, de regulă, să fie conciliate și mai apoi reprezentate de un avocat din foarte multe motive. Ce țin de natura dreptului, ce țin de corectitudine, de onestitate, de a vedea dacă anumite plăți se fac la timp sau nu se fac și dacă nu se fac, ce măsuri poți să-ți iei pentru a-ți proteja clientul. Și ce bine că dacă îți protejezi clientul, practic protejezi pe toată lumea.
când societatea își încasează bani, evident, și muncitorii vor fi plătiți, taxele către stat vor fi plătite. Există o legătură foarte serioasă și strânsă între ele. Și ar fi bine să o amintim de fiecare dată. Ăsta e rolul, sigur, nu neapărat că fără noi se va întâmpla o catastrofă. Nu se va întâmpla nimic. Doar atât, că nu se va face nimeni un contract, că vei face după o reche, poate un primar e absolvent de liceu agroindustrial etajul 4, poate patronul societății este până mai ieri crescător de animale în timpul liber. Ei între ei au încheiat un contract scriind în limba română de la stânga la dreapta, nepunând virgula după verb, l-au înțeles făcând un copy-paste după cum am văzut că l-am văzut după ghidul juristului și au trecut clauze nu. După care trebuie să ne judecăm. Mă duc la proces. De ce? De ce să nu consiliezi, sau de ce să nu fii consiliat de un specialist ca la medic? De ce să mergi într-o formă finală? Nu s-a respectat. Citești câte un contract, absolut sunt siderat de multe contracte comerciale încheiate între entitățile de stat și societăți mari, societăți cunoscute în țară, nu neapărat. Mă uitam, societate celebră care a construit destul de mulți kilometri de autostradă din puținul pe care îl avem în România, ce să vezi, de câteva zile și-au declarat insolvența. Vom vedea, sunt în perioada de observație, mulți au estimat, sunt insolvenți, sunt faliți. Să nu anticipăm, în perioada de observație se întâmplă multe, poate își revine patronul, poate casa de avocatură pe care tocmai a schimbat-o va veni următoarea, va găsi că nu sunt chiar atât de insolvenți. Când schimb două case de avocatură la un onorar minim de oricât ar fi el, cifrele date publicității poate nu sunt cele mai corecte și atunci să nu... Vom vedea dacă este vorba de insolvență, de faliment, de reorganizare, atât că și mie mi se pare ciudat să încasezi niște sume care ne par de domeniul fabulației și să zici nu mai am bani. Nu sunt însă specialist în lumea economică, nu știu pe ce își cheltuie oamenii ăștia banii, presupun că pe acele multe utilaje, da. Acum luați, pentru că ne apropiem de prima parte a emisiunii, de pauza publicitară și așa cum am spus, vrem întâi să atingem partea teoretică. Am vorbit de Consiliul Local, am vorbit puțin de primar, am vorbit oarecum în zefle, mi-aduc aminte de acea sintagmă a pânzei de panjen despre secretar. Să vorbim care sunt atribuțiile acum, ca să fac și eu paralele, eu văd pe secretar așa cum este acea zicală la noi, mă rog, acea poezia patrece, pietrele rămân, el e un fel de piatră, primarii se schimbă de regulă, dar secretarul rămâne. Deci oarecum el este cel care este de plin ancorat în aparatul de stat local. Care sunt atribuțiile secretarului? Dacă e să răspund tehnic juridic, deschizând cartea și aruncând un ochi peste textul de lege, mă uit că secretarul Unității Administrative Teritoriale din toată legea, care în total numără undeva în jur de 133 de articole, au fix două. 116 și 117, de fapt ele sunt trei, că e 117 indice 1, în care secretarii Unității Administrative Teritoriale printre obligații au să organizeze arhive, să facă, să dragă, au o chestie absolut fabuloasă. Una principală și una secundară, dar simt nevoia să vorbesc de cea principală, dacă am timp vorbesc și de cea secundară. Dar de cea principală spune cam așa. Asigură gestionarea procedurilor administrative privind relația dintre Consiliul Local și Primar, respectiv Consiliul Județean și Președintele acestuia, precum și dintre aceștia și Prefect. Am citit ieri într-un ziar local, cel mai cunoscut și citit ziar local, de asemenea, am înțeles că nu pot să-i dau nume și nici nu, atunci n-am să o fac. Pe prima pagină, un titlu în care instituția prefectului efectuează controle și stabilește niște măsuri că s-au încălcat nu știu ce. Printre încălcări, era cam așa, primarul, zic și de secretar, primarul nu a răspuns în termenul legal privind îndeplinirea obligațiilor la care a fost mandatat. Haideți să spunem și care e termenul legal, legea petițiilor. 30 de zile. 30 de zile în care primarul ar fi trebuit, citesc din memorie undeva, cred că articolul 10 ar fi, dar citesc din memorie, acum n-aș vrea să greșesc, dar mai puțin important, sigur, articolul cât termenul. 30 de zile de la momentul înregistrării petiției, de a doua zi, nu din acea zi, numărând inclusiv a 30-a zi, practic a 32-a, dacă e să ne lămurim matematic, primarul ar fi trebuit să dea un răspuns. Sigur, dacă îl primești prin poștă, în 35, 36, 37. După 70 de zile, deja evident, devine faptul că n-ai răspuns. Dar, de regulă, însă, asigurarea între chestiunea asta ar trebui să fie făcută de secretar. De ce? Acesta, de regulă, își dă avizul de legalitate privind proiectele de hotărâre care sunt propuse, așa cum ne spune legea, de către
primar, de către consilier local, o parte de către cetățeni într-un anumit procent și așa mai departe. Avizul de legalitate însă, din nefericire, legea a uitat să spună dacă este obligatoriu sau este și care e rolul lui, adică dacă este obligatoriu să-l dai sau nu. Este obligatoriu, dacă nu îl vei da, ce se întâmplă, dacă îl dai și ai greșit, ce se întâmplă. Și, de exemplu, dacă avizul este obligatoriu de ținut cont în ceea ce privește legalitatea de către primar sau de către consilieri locali. Când făceam acea comparație cu pânza de panjă, mă referam la o bună parte dintre vremelnicii secretari. Vremelnicii ai dată de timp. Unii sunt pe viață, în general sunt pe viață. Secretarii din județul Alba, ei sunt pe viață. Ei sunt ad vitam. Cred că dacă nu uităm... Spune că au și pregătire juridică, apropo de ce spuneai tu. Da, în ultimii, de prin 2000 și ceva, sunt la măsura ca, băi, deci dacă nu e jurist, nu e secretar. Au făcut facultăți foarte repede. Eu sunt convins că toți sunt însă foarte bine pregătiți, sunt competenți, iar instituția prefectului a greșit când a constatat cele multe, multe abateri. Sau nu a greșit, nu știu, dar sigur, dacă nu a greșit, înseamnă că ar fi un semn de întrebare. Dar bine, marea majoritate, cei 78 de secretari, plus secretarul care, din nefericire, încă nu este la Consiliul Județean, doamna Rubian, de care eu vorbeam cu persoană, trebuie să-i spun numele, pentru că dânsa nu mai este secretar general la Consiliul Județean. Persoana pe care eu am admirat-o foarte tare, este o femeie care mi-a câștigat de mulți ani respectul, profesional vorbind, o capacitate în materia administrației publice locale. Mulți, foarte mulți ani, 24 de ani, cred, Consiliul Județean Alba a fost ferit de probleme de natură juridică pentru că a avut un secretar de excepție, pe doamna Rubian. Și pentru sunt asta... convins că mai sunt și cunosc și eu. Bun, sunt, chiar evident. Chiar de comune care sunt foarte bine pregătiți și oameni serioși. Ca mai glumim noi... Glumim, sigur. Când am făcut comparație cu pânză de panjă, vorbeam de secretarii ad vitam. Adică cel care e ad vitam, zici, băi, deci ești ad vitam. De ce? Ce ai făcut? Dacă acel UAT ar fi fost de-a lungul timpului scutit sau nu i s-ar fi constatat aceste abateri pe care le consideră jenante, pe care le constată instituția prefectului în control și evidențiate în presă, eu aș fi zis că da, așa e, avem niște secretari crânci în competenți, de care nici n-ar vrea să discutăm, pentru că așa de competenți încât, dar mă uitam la un articol ulterior, adică la al doilea punct de care vom să ating, secundar, 117 indice 1, în care zic că secretarul unității administrative va comunica în termen de 30 de zile data decesului unei persoane, camerei notarului publice a cărui circumscripție a avut așa, o sesizare privind deschiderea care va cuprinde. Și acolo va zice mai multe chestiuni care va cuprinde. Sigur, Loți, scuză-mă că te întrerup, o să revenim noi pe parcursul celei de-a doua părți a emisiunii, pentru că ne apropiem de prima jumătate a emisiunii și o să vorbim și de partea practică. Și o să-ți arăt eu de ce am ales să discutăm de pe partea practică, însă după publicitate. Vă invit în fiecare zi la o întâlnire cu o carte, un autor, un titlu. Veniți cu noi în această minunată poveste a cărților și vă veți simți mai buni, mai frumoși, mai plini de speranță, mai generoși și cu siguranță mai înțelepți. Urmăriți emisiunea în fiecare zi pentru că fiecare are o carte pusă deoparte. Am revenit în studio, dragi telespectatori, și acum să trecem, așa cum am spus, la partea de seminarii, însă nu înainte de a da colegului meu cuvântul să enunțeze acel text de lege, să-și spună părerea, acel articol pentru care l-am întrerupt și îmi cer scuze. N-ar fi o problemă asta, doar că în ceea ce spuneam că secretarul Unității Administrative Teritoriale este obligat să concedeze termen de 3 zile camerei notarilor publici când cineva decedează. La partea cea mai interesantă este singurul text de lege care prevede și o sancțiune. Că asta vreau să spun, în partea finală, zice așa,
la alineatul 3 din 177, indice 1, legea 215/2001 cu modificări. Primarul va urmări îndeplinirea acestor atribuții de către secretarul primăriei sau, după caz, de către ofițerul de stare civilă. Deci va urmări. Așa. Cum? Nu spune. Doar că va urmări. Și neîndeplinirea atribuției atrage sancționarea disciplinară și contravențională în condițiile aliniatului 3. Cine aplică? Deci, aliniatul 3 spune că primarul urmărește. Urmărește. Cine condițiile de aplicare ca aliniatul 3, adică că îl urmărește. Stabilește o contravenție. În quantum de cât până cât, cine îl stabilește, cine îl aplică și de ce? Pentru că la următoarea chestiune care vreau să ajung este că secretarul, mai înainte la articolul 176, este persoana care se bucură de stabilitate, este, cum spuneam, ad vitam, deci nu se pune problema și nu are o subordonare primarului, care este un ales vremelnic, care este un indemnizat și care nu are atribuții exprese în raport cu secretarul privind coordonarea și conducerea acestuia, coordonarea doar la nivelul ăsta. Altundeva nu. Secretarul este cel care cu legătura, este cel care leagă, dezleagă, duce, domnul președinte, domnul primar, domn consilier, doamne consilier, în sfârșit ce-or fi acolo, comunic la ăștia sau nu comunic, bun, nu comunic. Primarul cum verifică? Bună ziua, aș vrea să vă verific. Cum fac asta? Păi am comunicat. Registru aveți? Nu. De ce? L-am făcut. Păi să vă faceți. Nu. Păi nu-l fac. De ce? Nu vreau, de exemplu. Nu doresc să fac registru. Eu comunic pe cuvântul meu. Atribuția de control ar trebui, din punctul meu de vedere, ca un simplu articol care trebuie să cuprindă o frază complexă. Se desfășoară în baza A pentru că se întâmplă cu tare lucru înainte. Ce faci tu ca să faci lucrurile astea? Sigur, toți și-au făcut registre. Nicăieri nu scrie că trebuie făcute. În legea noastră, legea 215/2001, legea care legea administrativă ce locale al minteri, și mai apoi a statutul aleșilor locali, care un pic diferă, dar iar legea care a apărut în anul ăsta, de asemenea care atinge tangențial, nu se referă la lucrurile astea. De ce sunt importante? Pentru că în anul 2012 am avut niște evenimente de o anumită complexitate, de a căror natură politică nici nu vreau să amintesc din foarte multe motive, dar a căror importanță rezidă din următorul lucru. Nu știam câți cetățeni români votează, câți suntem și câți trebuie să atingă un prag electoral. Foarte important. Dom'le, câți mai suntem noi acum? Păi dacă persoana în cauză, care își poate delega atribuțiile ofițerului de stare civilă, nu comunică sau comunică greșit sau comunică eronat, neavând un cadru legal bine stabilit, sigur, dacă ar fi pe o lege specială stabilită, ofițerul de stare civilă de regulă au un alt sistem separat de legea administrației publice locale în fișa postului, care fișa postului poate să difere de la toate instituțiile unității teritoriale de la una la alta. Nu e obligatoriu să fie șablon. Și au luat șablon că, în general, pentru comoditate, pentru... Am citit câteva fișe ale postului, sunt absolut fabuloase. E ceva... depășește mintea. Eu, de exemplu, ca o paranteză, am știut că există arhivar și arhivist. Am aflat. Natura, o noutate. Arhivar și arhivist. Arhivar și arhivist. Ce face arhivarul, ce face arhivistul? Și am citit fișa postului și am întrebat, de unde aveți asta? De la arhivele statului. Cetățeni, voi ați să aveți o problemă? Păi ea sunt arhivele statului, au niște atribuții. Le-au luat motam. Oare nu fi secrete? Mi-e și frică să întreb. Oameni buni, n-ați vrea să faceți fișa unui arhivar de comună, de primărie, de comună, de OAT de comună, de OAT de oraș. Mult mai mică decât arhivelor statului, că au o complexitate națională, zonală, oricum statală. Acum că ai tot spus de secrete, este acea legea informațiilor publice. Legea informațiilor publice, în ceea ce privește secretarul, privește documentele administrativ teritoriale care sunt emise în cadrul OAT-ului. Secretarul, ca un om foarte competent și bine pregătit, ca alminter cel mai bun, adică cel care rămâne pentru că trece apa, adică trec vremelnici aleși locale, adică indemnizații, el rămâne ca un salariat serios și consecvent foarte bine pregătit, de-a lungul timpului ca o piatră de istorie, va fi un fel de piatră. Dacă îți aduci aminte de o primărie, nu o să spui, băi, pe aici a trecut primarul X, care a făcut o clădire, a făcut o sală de sport, aș face prin soare, deși nu-mi stă în caracter, dar pentru nimic, pentru un suc, pentru, nu știu, o apă minerală, întrebând mulți cetățeni din localitățile mai mici, nu din localitățile mari. Aici e o problemă cu localitățile mari, în general primarul mai iese în evidență cu ceva, bun sau rău. Dar în localitățile mici, la nivel de comună, multe, foarte multe dintre ele, nu știu cum îi cheamă pe primari.
sunt care își păstrează, mă rog, identitatea, dar în general cei mai cunoscuți, cei mai consecvenți sunt ad vitam. Eu cred că așa se întâmplă la funcția. Eu de mult n-am mai văzut, în afară de Consiliul Județean Alba, care scoate la concurs funcția de consilier județean, în care se prezintă sau nu, nu știu dacă se prezintă sau nu cineva, dar la care cred că acea persoană care a fost înainte va fi foarte greu de înlocuit, pentru că reprezintă exact categoria de care noi spuneam de data asta serios, că sunt persoane serioase, consecvente, foarte bine pregătite și care timp de un sfert de secol, de la Revoluție încoace, au reușit ca o unitate sau o instituție foarte importantă, poate cea mai importantă, zic, din județ, sau printre cele mai importante, să fie ferită de probleme. Nu-i puțin lucru. Părerea mea personală, nu-i puțin lucru. Secretar la județ... Trebuie să fii, într-adevăr, eu foarte, aș aprecia un astfel de om. Mult apreciez un astfel de om. Chiar să de câteva luni urmăresc în presă să vedem, poate cineva va reuși. Aș fi critic la oricine a reușit, pentru că în raport cu fostul secretar general e greu. Și acum trecem la probleme concrete. Am atins tangenția legea petițiilor. Multă lume, din experiența mea practică, confundă termenul de 30 de zile cu... Îi dă așa un caracter general. Dom'le, la orice persoană juridică, dacă îi fac o adresă, la o societate comercială, dacă îi fac o adresă, e obligată să răspundă în termen de 30 de zile. Să atragem atenția că acel termen e de fipt delegiuitor pentru instituțiile publice. Pe de o parte. Nu poți să obligi un privat să-ți dea un răspuns în 30 de zile, decât instanța de judecată eventual să-l oblige. După aceea, ca să știe omul ce poate să facă, poate să se adreseze instanțe de judecată, se instituie acea obligație sub sancțiunea unor... Care le prevede legiuitorul și pe care, dacă nu, instanța le poate stabili. Tot într-un cadru legal, că de regulă instanța stabilesc într-un cadru legal. Aș vrea să merg puțin mai departe. Așa e. În totalitate, o persoană de drept privat, o societate comercială de regulă, nu are obligația să răspundă. Dar de ce nu are obligația? Pentru că cel care formulează petiția nu formează o cerere de interes public. Unități administrative teritoriale, adică statul, de regulă îți dă o informație de interes public, nu cer o informație secretă. Fiind locuitor al, nu știu, al unui orașului X din județul Alba, ai vrea să afli hotărâre de Consiliul Local din anul în urmă cu 5 ani privitoare la o pășune. Este publică. Corect. Sigur, să stai acum să studiezi în arhiv 100 de ani, ți-ar lua un pic de timp. Corect. Adresa făcută către unitatea administrativă teritorială se distribuie proporțional persoanei care răspunde și care îți va răspunde tocmai în acele 30 de zile, pentru că este o persoană competentă, arhivist sau arhivar, care știe să-ți caute dosarul ăla, va da unei persoane competente care îți va răspunde cu subiect și predicat la ceea ce vrei să afli. Cui s-a dat, cât s-a dat, pe ce bani, care a fost utilizat. Adică vei afla răspunsurile de acolo. Sau nu pe toate, în sfârșit acolo lucruri mai complex. Să te adresezi unei persoane de drept privat, unei societăți comerciale în care vrei să afli salariul unui muncitor. Vrei să, nu știu, că asta nici n-ar fi foarte secretă, dar ai vrea să afli, de exemplu, care a fost raportul preț-calitate privind intervenția la o suplombare de pod nu știu unde. Păi de ce să fie de interes public chestia asta? Păi da, dar vrea să știe acel sfertodoc de care spuneam că nu. În general, agenții economici prin administratorul sunt de multe ori puși în încurcătură de astfel de cereri. Am avut și am un client care, agent economic serios din județul Alba, și care primește în medie cam 200 de astfel de cereri într-un an, zic 200 aproximativ, pe care de regulă, la care am un răspuns corect și legal cu trimitere la text de lege, nu cu trimitere în altă parte, pentru că legea nu-mi permite, deși tentațiile personale sunt multiple și, credeți-ne, și noi suntem oameni, cam ca niște oameni. Și însă ne abținem și suntem oameni serioși și răspundem condoscendent cui să se adreseze și care sunt condițiile, iar în ceea ce privește termenii tehnici, de regulă un inginer de specialitate mă ajută să răspund celor persoane în limitele pe care țin de informația publică. Dar aveam, de exemplu, o întrebare, care a fost metoda de calcul la un manșon de beton cu un manșon de nu știu ce, care se manșonează, Și l-am întrebat, care ar fi, i-am răspuns personal acelei persoane că pe de o parte părțile importante din acest dosar se găsesc la unitatea administrativă teritorială, dacă va vrea să facă aia publică este dreptul. De fapt, noi nu am vrea să fie publică, nu pentru că ar fi ceva secret, ci pentru că este o chestiune procedurală pe care specialiștii cu care colaborează această societate au conceput-o tocmai pentru a participa la acea licitație, lucrarea anumită realizată în totalitate și predată beneficiarului. Și pe de altă parte, pentru că țin de natura personală a specialiștilor, a inginerilor care au conceput-o, iar societatea a plătit pentru ea. Ar fi nedrept ca societatea să plătească niște bani unor experți,
cu care tu mai apoi participi la licitație, o aplici și în practică, iar un terț, aș vrea și eu să aflu care e metoda de calcul. N-ai vrea să gândești cu capul tău? De exemplu, dacă ești un... Desigur, am aflat mai apoi că persoana avea o pregătire medie, nu știu dacă ușor, dar în vremea cred că se lua bacul mai ușor. Bun, acum să trecem la altă chestiune de care eu personal iarăși m-am confruntat în practica mea profesională. Sunt persoane care mi se plâng din zona rurală, bineînțeles, că statul, prin, mă rog, statul, generic vorbim, primăria, își creează drumuri, sunt terenuri scoase fără știrea lor din domeniul privat al oamenilor și trecute în domeniul public, prin hotărâri de Consiliu, dacă pe vremuri, să dau un exemplu, pe acolo se uzita trecerea cu căruța, tolera oamenii, vecinii, reciproc, băi, să ajungă în zona din amunte mai ușor. Și lăsau o scurtătură, așa, relații de bună vecinătate. E, statul cu timpul, mă rog, iarăși uzitez sintagma de stat, vorbesc de primărie, au considerat că e un drum care li se cuvine și l-au trecut prin hotărâre de consiliu local și ulterior, bineînțeles, prin hotărâre de guvern, l-au trecut în domeniul public. Și omul acum nu mai știe ce să facă. S-au trezit cu buldozerele, spun, speță concretă, sigur că nu dau de numele... De UAT-ului sau a persoanei, nu vrem, așa-i corect. Să știi oamenii ce au de făcut. S-a trezit omul cu buldozerul, că vine omul să vine să amenajeze pe terenul lui, să lărgească drumul, să pună rigole, și omul rămâne consternat. Stai, domnule, adică dacă eu am lăsat să treacă vecinii, ca un bun vecin ce sunt, acum vine statul să își pună acolo betoane și să-mi strice mie terenul? Fără o expropiere pentru utilitate publică. Fără expropiere. Aici ai problema. Fără o expropiere prealabilă. Deci asta vreau să atragem atenția cetățenilor. Astfel de chestiuni nu pot fi tolerate. Da, și sunt nelegale. De utilitate. Corect. Și îmi pare bine că ai folosit sintagma de nelegal și nu ilegal, pentru că sigur că nu e o infracțiune. Am depășit ideea de sfertodoc demon și mă pricep la toate, clar. Tocmai aici am vrut să atrag nuanța că e o diferență între nelegal și legal. Bun, ce au de făcut oamenii în astfel de situații? Pentru că aici este o hotărâre de guvern care stă la bază și o hotărâre de consiliu. Și acum știm cu guvernul nu ne putem judeca la instanța, la judecătorie, cum zice omul, sau la tribunal, ci la curtea de apel. Și atunci ar trebui atacate hotărârile. Pentru că nu poți... Și aici e o problemă a guvernului, pentru că încă nu-i familiarizat cu regimul cărților funciare din Ardeal. Sau nu vrea să fie familiarizat. Când spui, domnule, drumul ăsta e drumul comunei, ar trebui să fie o documentație. Statul ce face? Primăria. Se întăbulează ulterior, în baza HG-ului, se întăbulează pe teren. Nu, domnule, ar trebui să existe ASD în terenul ăsta, ce topografici, peste care topografici, care sunt cărțile funciare, cine e proprietarul de carte funciară? Și atunci să vedem dacă s-a uzitat de acea procedură prealabilă a despăgubirii. Acum se tot face tapaj de autostradă și există o adevărată degringoladă cu despăgubile. Sigur, nu intrăm în acest subiect, poate o să discutăm în alte emisiuni. Ar fi subiectul problemă. Unei emisiuni mai complexe poate decât sigur, asta sigur. Și care o suscitat și suscită mult interes și o crea drame. Dar și situația asta particulară cred că poate crea o dramă. Cu amărăciune spun că care e soluția? Că soluția e să te adresezi justiției. Și m-am spus cu amărăciune pentru că cunosc termenele, timpii și modul în care se abordează o astfel de problemă. Dar și întreba care era rolul avizului de legalitate a secretarului Unității Administrative Teritoriale. Când acel primar, care poate avea sau nu pregătire juridică, eu sunt 99,99% convins că o are. Bine, doar că va trebui să întreb și de unde o are, că acolo va fi o problemă, și care era tema lucrării de diplomă pe care au avut-o, 99,99% nu și-o mai știu, sigur, fiind a lor. Deci având atât de multă încărcătură emoțională în mentalul lor, încât nu-și mai cunosc propria lucrare. Dar asta suscită o altă discuție, cine și unde susține lucrările și de ce. O să spun că, din nefericire, aici greșeala pleacă dintr-un anumit punct și finalizează prin a fi deposedat de proprietate, de deplină proprietate, un proprietar corect, un proprietar deplin, grav.
în România după 26 de ani de la Revoluție. Foarte grav. Pornind și nu-i singura situație. Cer scuze, pornind de la articolul 44 din Constituție, care spune clar, statul trebuie să-ți garanteze proprietatea. Păi da. Cu ce ți-o garantează? Din contră. Adică lasă că ți-o iau și în siguranță la mine. Știi? Da. Cam așa. Mai circul tu pe drumul ăsta niciodată. Sau circulă toți. Îl facem bulevard. Păi da, dar până mai ieri de aici poate subzista un porc de al meu din care familia mea mai subzista 6 luni. Deci noi subzistam timp de 6 luni, în general vorbind, pentru că din porumbul cultivat din acea parcelă puteam ține un porc. Sigur, pentru foarte mulți lucruri ăsta nu înseamnă nimic. Eu spun că e foarte grav că un cetățean a fost deposedat de un metru de pământ, mi se pare foarte mult. Mi se pare foarte mult dacă e mai mult de un metru, mi se pare colosal dacă e de mai mult de 100 de metri. Habar n-am în ce ordine să le iau, dar un lucru e sigur, este foarte grav că s-a întâmplat acest lucru și evident adresarea în justiție este singura cale cu timpii și cu modalitățile de soluționare pe care le va vedea. Sigur, acțiune contencios administrativ. Împotriva care și mai apoi lanțul slăbiciunilor a mers. Un secretar foarte competent a dat un aviz de legalitate, un primar rapid de a pune în nelegalitate un act pe care, adică nimic, s-au grăbit să ceară consilierul local să voteze, care la rândul lor, într-o perpetuă necunoștință voită sau mai puțin voită, au votat neștiind că acel vecin de-a lor sau consătean de-a lor sau fiind sau naș de-a lor sau prieten de-a lor rămâne deposedat de teren, cred că nici nu l-a păsat, presupun, sau au fost într-o perpetuă necunoștință ca să nu jignesc pe nimeni. De acolo a fost înaintat guvernului, care guvern are o adâncă și profund respect pentru bunurile și drepturile cetățeanului și pe care articolul 44 din Constituție cred că pentru foarte mulți juriști competenți din guvern, și ăsta și cel trecut și cei de dinainte, reprezintă nu neapărat o necunoscută, cât au un fel de stare de nepăsare totală. Nu este singurul caz, sunt mai multe altele. Adresarea în justiție este singura cale. Aș vrea să subliniez în sonele un lucru foarte, foarte grav privitor la lucrurile astea, privitor la cartea funciară din Ardeal. Asta este o speță și o alta dijunsă din asta ar fi și că pe pădurea unui om moștenită de la bunici, părinți și la timpul prezent, înscrisă în cartea funciară, identificată și așa mai departe, o primărie dintr-o comună propune și Comisia Județeană de Fond Funciar aprobă emiterea 2 titluri de proprietate pe aceeași pădure pentru alți 2, care nici măcar nu erau de-ai satului. S-au căsătorit acolo, unul devine pădurar și unul devine altceva. Prieten de pădurar sau finul pădurar, habar n-am, ceva. Și ne judecăm în instanță și instanța spune aia, ultimul act valabil. Am rămas, bine, expertize făcute. Eu aș spune că trăim într-un, câteodată viața, cauzele, viața noastră pare ruptă din scenarii gândite de Kafka, poate și mai mult de atât, pentru că nu poți un om normal să nu înțelegi drama unui om normal, simplu, de bun simț, care toată viața a trăit corect în relația lui cu statul, ca statul prin reprezentanții lui legali, chiar vremelnici fiind sunt reprezentanți legali, să-l deposedeze fie și de un metru din proprietatea lui. Este foarte, foarte, foarte. Dacă primăria ar fi venit cu o exploatare pentru utilitate publică, acolo discutăm, te poți opune, okay, doar de valori, dar să spunem că chestiunea că autostrada suscită alte discuții. Acum însă asta, ceea ce spui și ceea ce am spus eu, sunt niște chestiuni deosebit de grave. Statul poate, să spunem, unitatea administrativ teritorială poate public, fi subiect de drept, poate chiar uzucapat terenul privat, dacă rămân în paragină. Ei, și ar am vrut să discutăm despre succesiunile vacante, de exemplu. Dacă în termen de un an și jumătate de la data decesului unei persoane, sigur, notarul face demersuri pentru a afla despre moștenitori, că secretarul științează, mă rog, notarul competent, dacă un notar, dacă dorește, așa cum spuneai, despre deces și sigur că acele bunuri trebuie să treacă în patrimoniul cuiva. Întâi se încearcă descoperirea moștenitorilor legal, dacă nu, se declară moștenire vacantă și sigur că o să intre în patrimoniul unității administrativ-teritoriale locale. Aș fi vrut într-o emisiune în care am fi fost prezenți un avocat și un notar. O să... Dacă se va întâmpla într-un viitor în care să fim amândoi prezenți, doar privitor la acest subiect care pe mine m-ar interesa numai sub aspect al aplicării norme de drept de care făceam vorbire, în ce măsură se aplică și aș mai întreba la nivel de prefectură, chiar aș face o adresă ca cetățean,
cam câte se întâmplă, câte nu se întâmplă, câte sancțiuni s-au stabilit, câte nu s-au stabilit, dar mai presus de toate, câte unități administrativ-teritoriale au declarat moștenire vacante și s-au întăbulat. Aș fi foarte curios. Eu, sincer, n-am auzit de niciuna. Am totuși ceva vechime în avocatură, depășit binișor 10 ani, aș fi curios să știu cam câte. Câte și cam pe ce suprafețe. N-am auzit, sincer, poate sunt. Nu sunt civilist, recunosc că nu sunt un iubitor a materiei civile, dar asta nu înseamnă că n-am în medie mai mult de 100 de cauze de fond în materia dreptului civil. Mult puțin, habar n-am cât înseamnă. În esență însă vreau să spun că n-am auzit nici la Iud, nici în Alba Iulia. Sigur. Nici la... Poate sunt, nu zic. Am întâlnit în practica mea, sigur, am în ultimii 10 sau mai înainte de ultimii 10? Nu, nu. În ultimii, înainte de fapt de ultimii, deci de cei 15 spuneam, ani de avocatură, da, am întâlnit o situație, sigur că înainte, înainte de 2011 în care a fost declarată moștenire vacantă, a trecut la stat, dar sigur că dacă se descoperă ulterior, înainte erau alte termene, înainte se știa că moștenirea se acceptă în 6 luni, înainte de apariția noului cod civil, înainte de 1 a 10 a 2011, da, s-a aplicat vechiul cod de la 1864, defunctul cod, acum așa vuzităm deja vorbind la timpul deși trecut. Deși de multe ori ne e dor de el, că... E, oarecum ne e dor, poate ne mai și amuzam de terminologiile acelea arhaice și specifice anumitor zone. Sigur că se impunea un nou cod și la acesta am adus oarecare critici, dar sunt mai puține, este foarte bine adaptat nevoilor societății în care trăim. Dar, așa cum am spus, reglementează mare parte acest cod, se mulează pe vechiul cod pentru că sunt probleme, cum spune omul de când lumea. Și spună cei care sunt interesați, pot să citească articolul 1135 și următoarele din acest cod care reglementează distinct acest capitol al succesiunii vacante și care arată, uite cum statul poate să intre legal în posesia unei averi. Poate să intre sigur și altfel și cu titlul de donație, acum se uzitează, iar este la modă pentru mari, să zic, dezvoltatori, să nu zic altfel, în anumite zone care cumpără terenuri, fac cartiere, se fac tot felul de parcele și am întâlnit iară situații practice când vinde parcela, însă pe drum, atenție, drumul nu-l vinde proprietarilor, rămâne pe proprietatea lui și creează o servitute de trecere. Doar servitute de trecere. Și iar atrag atenția telespectatorilor care se regăsesc în astfel de situații sau care doresc să acceseze un credit, să-și iau o casă în altfel de zonă sau vor să cumpere, au banii, deși tot mai greu de în ziua de azi să ai banii cash, când cumpără să se asigure că cumpără și acel drum, pentru că o să fie o problemă. Primăria, fi o problemă, da? Poate fi o problemă pentru că primăria nu-ți face nicio lucrare acolo, te lasă pe tine. Însă, după aceea, poți fi tu șantajat de proprietarul terenului. Dom'le, nu te las. Eu am întâlnit situații. Omul vrea să-și tragă utilitățile pe acel drum care nu-i proprietatea nici a statului, nici a lui, bineînțeles. Și eu, proprietarul terenului nu-l lasă. Deci un teren în paragină, un drum amenajat chiar de proprietare limitrofe a imobilelor. Și atunci primăria zice, dacă tu vrei să-ți pun iluminat, să-ți asfaltezi așa, îl donezi. Aici nu se ajung. Deci poate preluași cu titlul de donație. Dar cel mai bine când cumperi un astfel de teren, sigur să te asiguri că și cumperi și drumul, pentru că altfel ești la cheremul, cum se spune, a proprietarului drumului și te tot judeci. Și nu poți, deci umbli tu cu cizme de cauciuc când plouă, pentru că trebuie să ceri acceptul. Dom'le, tu ai servitute de trecere, dar n-ai dreptul de a asfalta terenul, n-am face alte lucrări, ci doar să treci. Aș vrea să spun ceva în cuvinte simple și clar, aș vrea să spun că ar fi bine să te uiți când cumperi ceva, ce cumperi. Ce cumperi și să te convingi că ceea ce ai cumpărat îți aparține, iar pe ceea ce ai cumpărat faci ceea ce faci. Acum, din nefericire, Alba Iulia are o nefericită experiență de-a lungul timpului, pe fel și fel de societăți, cartiere, cumpărate. Sigur. Și acum, în încheiere, pentru că ne apropiem de final, să atingem iar aparatul de stat și anume primarul, care este pe tron, cum se zice.
Și acesta, iar lumea nu știe, una din atribuțiile primarului este să vegheze la disciplina în construcții, nu numai ce face secretarul, ci cum se construiește. Și acesta poate fi amendat de către inspecția în construcții, dacă nu, dacă aceea se sesizează că este o construcție care are la bază autorizație și este o construcție făcută deficitar, poate să amendeze primarul. S-au găsit situații practice. Iarăși, sigur că nu dau nume. Ar fi foarte bine, încerc să fiu sintetic, am înțeles că suntem pe final. Ar fi foarte bine ca primarul, care poate fi un necunoscător, eu am o experiență în acest domeniu cu un primar pe care l-am și reprezentat în justiție și al cărui proces l-am și câștigat din rațiuni corecte din punctul meu de vedere, în sensul că primarul, da, poate fi sancționat, poate fi tras la răspundere, de asemenea primarul însă are pârghile coercitive de a veghea, unu, să fie date cu toate avizele, să existe toate avizele prealabile începerii construcției și este obligația lui, foarte important, și doi, să vegheze tot obligația lui, tot prin pârghile pe care le deține, ca acea construcție să fie, să respecte ceea ce e depus acolo, prin aparatul de specialitate. Dacă nu respectă acele lucruri, da, poate fi amendat și poate fi tras la răspundere. Sigur, Loții, dragă, eu îți mulțumesc că ați acceptat invitația și, de fapt, scopul acestei emisiuni era să atragem atenția și celorlalți posibili candidați la aparatul de stat să se gândească de două ori înainte de a accede într-o astfel de funcție și să fie bine pregătiți pentru a nu ne regăsi în astfel de probleme, sigur, probleme cu care ne-am reîntâlnit în viața noastră profesională. Dragi telespectatori, vă mulțumesc încă o dată pentru prezența pe care ne-ați acordat-o dincolo de camera de luat vederi, pentru răbdarea pe care ați avut-o. Încă o dată mulțumesc și distinsului meu invitat și vechi prieten. Mulțumesc și eu. Până la o nouă reîntâlnire, vă doresc toate cele bune, să auzim numai de bine. La revedere!